În spatele unei uși albe, grele, dintr-un spital românesc al anilor 40, o tânără femeie pășește cu pași hotărâți către masa de operație. Are mâinile reci, dar ochii îi ard de o tărie neclintită. Războiul bântuie lumea, iar în acea sală mică, plină de miros de alcool și sânge, se scrie o pagină care avea să schimbe istoria medicinei. Prima operație pe creier, efectuată de o femeie, se numea Sofia Ionescu și bisturiul ei avea să devină prelungirea curajului și a destinului. Sofia s-a născut în 1920 în Fălticeni, într-un cămin modest, dar plin de valori adânc înrădăcinate. Tatăl ei era funcționar la tribunal, iar mama casnică, dar amândoi i-au oferit ceva mult mai prețios decât un trai comod, un drum spre cunoaștere și o chemare spre bine. Încă din adolescență, Sofia mărturisea că simte o chemare către oameni, către alinarea durerilor. La 19 ani, începea facultatea de medicină din București, o lume a bărbaților, dar Sofia nu s-a lăsat niciodată intimidată. O priveai și nu știai dacă s-o iei drept studentă sau profesor. Întâlnirea cu profesorul Dimitrie Bagdasar a fost un punct de cotitură. El a fost cel care m-a făcut să văd dincolo de teamă. Apoi a venit războiul. În 1943, trimisă în spitalul din Cernăuți, Sofia s-a confruntat cu o realitate cruntă. Răniți în suferință, lipsa medicilor, condiții improvizate. Am făcut prima operație pe creier în 1944. Era un copil cu traumatism cranian grav. Nu aveam altă opțiune. Am improvizat, am făcut tot ce am putut și l-am salvat. În acea clipă a știut. Nu voi mai putea fi altceva decât medic chirurg. A fost ca și cum o parte din mine s-a aprins pentru totdeauna. Într-una din zile, după ce ai făcusem un stagiu de 4-5 luni, în 1944 a apărut, după un bombardament, un copil traumatizat, la care trebuia făcută o operație de urgență, o trepanație. Situația echipei în momentul acela era următoarea. Doctorul Bagdasar avea un panarițiu, doctorul Ionescu avea o plagă la mână, iar doctorul Arsenie era plecat pe front. Deci singura disponibilă eram eu. Eu nu mă încumetam să operez, pentru că știam că mi-am propus că nu vreau să fiu chirurg, vreau să fiu internist. Așa. Dar de mila copilului și fiindcă Bagdasar se frământa că va muri copilul sub ochii noștri fără să-l putem ajuta, am spus am să-l operez eu, domnul profesor. Și l-am operat. În clipa când am operat a fost surpriză și pentru profesor, surpriză și pentru mine, că am operat ca și cum nu era prima operație, degajat și fără emoții, numai concentrată cu gândul ca să salvez copilul. Operația a reușit, dar mi-a întors mie viața la 180 de grade. După război, la Spitalul Bagdasar Arsenii, Sofia a crescut profesional sub îndrumarea profesorului Bagdasar și a soției acestuia, Florica Bagdasar, prima femeie ministru din România. Cu fiecare intervenție și cu fiecare viață salvată, Sofia Ionescu a demontat prejudecățile timpului. O femeie într-un bloc operator? Inadmisibil, spuneau unii. Dar ea intra cu pași fermi, își punea mânușile și nimeni nu mai putea comenta când bisturiul îi dansa în mână. În aproape 5 decenii a operat mii de pacienți, de la tumori cerebrale complexe până la epilepsii și traumatism cranian. Era genul de chirurg care nu accepta greșeala, nici la alții, nici la sine. O operație de 12 ore nu era un efort, ci o datorie. Mi s-a spus că nu o să pot rezista într-o sală de operație de neurochirurgie. Nu am răspuns. Am intrat și n-am mai ieșit 47 de ani. Apreciată și recunoscută internațional, Sofia Ionescu a primit de-a lungul carierei numeroase premii și distincții, între care Ordinul Național Serviciul Credincios, în grad de cavaler, și medalia Meritul Sanitar clasa 1. A fost numită profesor universitar emerit și a primit diploma de onoare a Federației Mondiale și a Societăților de Neurochirurgie. Contemporanii au elogiat-o drept un simbol al excelenței și umanității și o personalitate care a deschis drumuri și a redefinit posibilul. S-a retras în anii 90, dar a rămas aproape de studenții și colegii săi. Când a plecat dintre noi în 2008, România a pierdut nu doar un remarcabil neurochirurg, ci o icoană a sacrificiului și a dăruirii,
Astăzi, clinici îi poartă numele, iar medici din întreaga lume o invocă ca pe un model de perfecțiune și umanitate. Dacă am lăsat în urmă oameni care pot opera mai bine decât mine, atunci am reușit. Cea mai mare fericire pentru mine era, și acum zic, rezultatul operațiilor care pentru mine erau miracole, minuni. Așa, să vezi bolnav în comă și după operație își revine. Să vezi bolnav paralizat și după operație pleacă pe picioarele lui acasă. Astea erau adevărate minuni și de fapt asta doream eu de la medicină. Să văd niște lucruri extraordinare. Într-o lume în care eroii par să fie doar figuri de pe ecrane, povestea Sofiei Ionescu ne îndeamnă să privim acolo unde adevăratul miracol se petrece, în blocurile operatorii, în mâinile care aduc viața înapoi. Pentru că uneori eroii poartă halate, iar uneori au nume de femei.